Salut și bine te-am găsit pe tutorialevideo.info. Astăzi am să fac unboxing-ul și prezentarea la laptopul HP 250G5. Ok, am deschis deja cutia, am să vă arăt ce este în cutie, după care am să vă prezint câteva detalii și informații despre acest laptop. Vine un pachet complet cu tot cu geantă. Laptopul și aici avem cutia goală. Acest laptop a fost achiziționat de pe EMAG, nu este laptopul meu personal, dar totuși am decis să vă arăt un unboxing și o prezentare, pentru că și acest HP 250G5 a venit cu FreeDOS, să vă arăt cum instalați Windows-ul pe el. Ok. Probabil că pe mulți interesează geanta, așa că o să o arăt pe toate părțile, să vedeți cum arată. Bun, aici avem un buzunar cu fermoar, destul de mare și încăpător. Iar aici avem un spațiu destul de generos în care încape laptopul fără nicio problemă și alte lucruri pe lângă el. Și sigla HP. Ok. Am să pun de fapt așa bine. Ok. Am să pun asta deoparte. Acum vă arăt prima dată încărcătorul, care este standard. Nu am ce să vă prezint mare lucrurile, după care ajung să vă prezint și laptopul. Ok. Acesta este un HP 250G5 cu un procesor de 1,6 GHz la dimensiunea ecranului de 15,6. O secundă, să pun jos telefonul. 4 GB de RAM și un hard disk de 500 de GB. Ok. Vedeți că laptopul este destul de mare, are și numpad-ul. El a venit tot cu FreeDOS, dar până să ajungem la un video în care vă prezint cum se instalează Windows-ul pe acest HP 250, am să vă arăt și cu ce mufe vine laptopul nostru, da? Avem o ieșire VGA, placa de rețea, o ieșire HDMI, avem două porturi USB 2.0, aici avem o ieșire pentru căști. Aici avem un cititor de cartul și încă un USB 2.0, iar aici CD-ROM. Ce a fost până acum cu laptopurile pe care le-am prezentat sau acele nouă IdeaPad pe care le-am prezentat? Nu se lua jos bateria, însă aici bateria se poate scoate afară, da? Este destul de mică. Deci nu trebuie să mă mai întrebați dacă iese sau nu bateria. Ok, laptopul are o textură și un design foarte, foarte frumos și foarte reușit. Este un plastic mai de calitate, cum ar veni. Am să vă prezint și mai multe detalii despre el în momentul în care am să instalez Windows-ul. În momentul de față, acest laptop l-am achiziționat de pe EMAG. Dacă doriți să cumpărați un laptop asemănător, aveți sub acest tutorial video un link de afiliere, care, dacă cumpărați prin acel link de afiliere, vom câștiga și noi câțiva bănuți și acest lucru ne va permite să facem tutoriale cât mai noi cu produse cât mai bune. Vă mulțumesc pentru vizionare, imediat după acest video va veni și un video în care vă prezint cum se instalează Windows-ul. Eu am fost Adrian și voi ați fost pe tutorialevideo.info. La revedere!